Pe spinarea unui bivol! Mare! Negru! Fioros! Se plimba un cățofane, când în sus și când în jos. Un cățel, trecând pe acolo, s-a oprit. Ah, ce mare dobitoc! Nu credeam așa de prost să ia spate pe oricine. Ia stai, frate, că e rost să mă plimbești și pe mine. Cugetând așa, se trage în dărăț, își facă vânt, se pitește la pământ și deodată, zup, îi sare bivolul în spinare. Ce s-a întâmplat pe urmă, nu e greu de închipuit. Apucat cam fără veste, bivolul a tresărit, dar i-a fost destul o clipă să se scuture și apoi să răstoarne, să le încoarne și cât colo să-l arunce ca pe o zdreanță în trifoi. Ce ai gândit tu, oare, jevră? Ai crezut ai că sunt mort? Coțofana treacă, meargă, pe spinare o suport. Că mă apără de muște, de țânțari și de tăuni și de alte spurcăciuni. Pe când tu, potaie proastă, cam ce slujbă poți să-mi faci? Nu mi-ar fi rușine mie de viței și de balaci? Bivol mare! Și puternic, gospodar cu greutate, să te port degeaba în spate!